că apare și domnul academic, domnul consilier Ivan Alexandru, o să notăm la momentul oportun. N-am reușit să vă transmit pe WhatsApp procesul verbal. Dacă îmi permiteți să dăm citire, să putem să-l supunem la vot, să continuăm ședința. Proces verbal numărul 19 al ședinței extraordinare de dată a Consiliului Local încheiat azi, 10 octombrie 2022. Consiliul Local a fost convocat în dispoziția 327 din data de 10 a 10 a 2022 a primarului Comunei Dobrești, domnul Condu Valentin Laurențiu, pentru data de azi, 10 a 10 a ora 15 la Consiliul stat în Comuna Dobrești, data Nicolae Răcescu, numărul 13 de Tajunul de Trăiuță. La această ședință a Consiliului Local au răspuns prezenți în apel nominal 16 consilieri, listă fiind la momentul respectiv la începerea ședinței, domnul Nicolae Răzvan, domnul consilier Ivan Alexandru și domnul consilier Ivan Brăduț au solicitat participarea online la ședință. S-a constatat astfel că ședința este statutată și s-a declarat deschis. S-a dat citire procesului verbal, pe care la vremea respectivă l-a scris pe mail, pe WhatsApp, pe platforma online. Procesul verbal numărul 18 al ședinței de data de 12 a 9 a 2022, nu au fost comentarii și s-a supus la vot. A fost votat cu unanimitate. Președintele de ședință, domnul Neculescu Valentin, care a fost ales conform hotărârii de Consiliu 82 din 39 a supus atenției trecut de proiectul ordinii de zi prin dispoziția 327 din 10 a 10. Astfel, proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 54 din 15 a 7 a 2022 privind aprobarea participării unității administrativ-teritoriale Comuna Dobrești din județul Ilfov în calitate de partener prin asocierea cu unitatea administrativ-teritorială orașul Popești-Lordeni, calitate de lider, unitatea administrativ-teritorială județul Ilfov, precum și cu numărul 23 de unități administrativ-teritoriale din județul Ilfov, în cadrul proiectului Sistem ITS Integrat Smart and Green Mobility pentru regiunea București-Ilfov, informarea călătorilor în stațiile de transport public, apelul de proiect PNRR 2022 C10. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 68 din 25 a 7 a 2022 privind aprobarea regulamentului pentru funcționarea, întreținerea și exploatarea bazinului de nord didactic școlar, regulamentul de ordine interioară pentru desfășurarea normală a activităților pentru ocrotirea sănătății, precum și în scopul respectării ordinii și curățenii și tarifele percepute pentru utilizarea bazinului de nord didactic școlar, situat în Comuna Dobrești, strada Agricultorilor, numărul 1820, județul Ilfov. Nu au fost alte discuții, s-a supus la vot ordinea de zi, astfel cum a fost stabilită prin dispoziție. Președintele de ședință a ajuns la cunoștință Consiliului Local, că domnul primar solicită suplimentarea ordinii de zi următoarele proiecte. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Dobrești pe octombrie 2022. Proiect de hotărâre pentru aprobarea normelor interne privind procedura de atribuire a contractelor care au avut ca obiect completarea sau închirierea de imobile pentru UATED Comuna Dobrești. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al UATED Dobrești, strada Zorilor, DS821, sat Dobrești, sat Condeni, scuze, Comuna Dobrești, județul Ilfov. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al UATED Dobrești, Bulevardul Profesor Dr. Victor Dumitrescu, tronson 1, sat Dobrești, Comuna Dobrești, județ Ilfov. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al UATED Dobrești, strada Dascăl Gheorghe, sat Dobrești, Comuna Dobrești, județul Ilfov. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului UATED Dobrești, care aparțin domeniului public, strada George Coșbuc, tronson 2, sat Dobrești, Comuna Dobrești. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public UATED Dobrești, strada Alea Lacului, tronson 1.2, sat Dobrești, Comuna Dobrești, județul Ilfov. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului care aparțin domeniului public UATED Dobrești, Bulevardul Profesor Victor Dumitrescu, tronson 2, stat Dobrești, Comuna Dobrești. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației de urbanism faza plus, construire 3 locuințe individuale, parter plus stetat plus mansardă, amenajări, circulații auto și personale, parcări, spații verzi, împrejmuire, teren, racord utilități pe terenul imobil situat în Comuna Dobrești, stat Dobrești, strada Drumul Dobrești, Condeni, numărul 12, parcela 17, parcela 837, loc 2, numărul cadastral 801/2, carte funciară 53.102, județ Ilfov.
Proiect de hotărâre privind aprobarea actului adițional la contractul de concesiune pentru asocierea Societății Dr. Drucruc Dânțările pentru desfășurarea activității de asistență stomatologică în imobilul situat în Comuna Dobrăiești, stat Dobrăiești, strada Soldat Iancu Petre, numărul 21, Ilfur. Proiect de hotărâre privind aprobarea protocolului de colaborare între Inspectoratul de Poliție Județean Ilfov și Unitatea Administrativă Dobrăiești, Primăria Comunei Dobrăiești. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție a bugetului local Comunei Dobrăiești de trimestrul 3 al anului 2022. De menționat este faptul că în timpul ce se citea suplimentarea ordinii de zi, s-a prezentat și domnul consilier, domnul Radu Marian, a anunțat calitate de președinte și pe mine calitate de secretar că nu va participa la proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului local. Și totodată domnul Nicolae Răzvan, consilierul, și-a făcut prezența la ședință. Domnul Ivan, vă rog, am respectat rugămintea să spuneți prezența. Da. Se supune la vot suplimentarea ordinii de zi, se votează, voturile au fost de 17 voturi pentru. Se supun la vot, rând pe rând, proiectele de hotărâre. Se menționează faptul că avizele comisiilor de specialitate din cadrul Consiliului Local au fost favorabile. Punctul 1. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 54 pe 5/7/2022 privind aprobarea participării UAT Comuna Dobrăiești de Ilfov în calitate de partener prin asocierea cu UAT teritorial cu orașul Povești Ordeni în calitate de lider, UAT administrativ de Ilfov, precum și cu un număr de 23 de unități din județul Ilfov în cadrul proiectului Sistem ITS integrat Smart Green Mobility pentru regiunea București Ilfov, informarea călătorilor în stațiile de transport public. Apelul de proiect PNRR 2022-30. S-a prezentat proiectul și necesitatea adoptării acestea, nu au fost alte discuții, s-a supus la vot, s-a votat cu unanimitate. Proiect de hotărâre pentru modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 68 din 25/7/2022 privind aprobarea regulamentului pentru funcționarea, întreținerea și exploatarea imobilului bazin de nou didactic școlar, regulamentul de ordine interioară pentru desfășurarea normală a activităților, pentru ocrotirea sănătății, precum și în scopul respectării ordinii și curățenii și tarifele pentru utilizarea bazinului de nou didactic școlar situat în Comuna Dobrăiești, strada Agricultorilor, numărul 1820. S-a prezentat proiectul și necesitatea acesteia. Nu au fost alte discuții, s-a supus la vot, s-a votat cu 15 voturi pentru. Astfel, doamna Florentina Săpurdea, domnul consilier Bojan Ionul, Dumitru Alexandru, domnul consilier Enculescu Valentin, domnul consilier Pene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Gira Viorel Zică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Sameș George, domnul consilier Ivan Prăduci, domnul Nicolae Răzvan. Au fost 2 voturi apărare, domnul consilier Bojan Ștefan și domnul consilier Mitran Sorin și niciun vot împotriva. În urma voturilor astfel exprimate, proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, niciun vot împotrivă, 2 voturi abținute. S-a trecut mai departe la ordinea suplimentară. Proiect de hotărâre pentru rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli. S-a prezentat proiectul, s-a menționat faptul că bugetul pentru societatea Ecosal Dobrăiești a fost tot majorat, poate din cauza perioadei de iarnă care urmează. Lista de evenimente a fost și aceasta modificată față de proiectul inițial cum a fost prezentat. Astfel că Ziua Internațională a Educației, care a fost inițial propusă, cea de 5 octombrie, bugetată cu 5.000 de lei, a fost înlocuită cu evenimentul Acțiune Promovare Bazin de Noș cu aceeași sumă. Totodată s-a mai solicitat modificarea listei de evenimente. La evenimentul 1 decembrie, care a fost bugetat inițial cu 20.000, a fost diminuată la suma de 10.000 și s-a adăugat un nou eveniment intitulat Prevenție Cancer Mamar cu suma de 10.000. La votul acestui proiect nu a participat domnul consilier Radu Marian. Forumul pentru acest proiect a fost de 16 consilieri. Nu au mai fost alte discuții, avizele au fost favorabile. Voturile au fost exprimate astfel: 14 voturi pentru, doamna consilier Săpurdea Florentina, Bojan Ionut, Dumitru Alexandru, Enculescu Valentin, Pene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Gira Viorel Zică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Sameș George, Ivan Florin Prăduț, Nicolae Răzvan. 2 voturi abținere, domnul consilier Cojanu Ștefan și domnul Mitran Sorin. Niciun vot împotrivă. Proiectul astfel a fost votat, a avut 14 voturi pentru, niciun vot împotrivă, 2 voturi abținere.
Proiect de hotărâre privind aprobarea normelor interne pentru procedura de atribuire a contractelor care au ca obiect cumpărarea sau închirierea de mobile pentru AT Dobrăiești. S-a prezentat proiectul. Domnul consilier Cozeanu Ștefan consideră că acest proiect era un act normativ și că ar trebui pus în discuție de dezbatere publică pe site-ul instituției. Alte discuții nu au mai fost alte obiecții. Avizele comisiilor de specialitate au fost favorabile. S-a supus proiectul la vot și s-a votat astfel. 15 voturi pentru, doamna Florentina Săpurdea, Bojani Ionuț, Dumitru Alexandru, Enculescu Valentin, Bene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Jurea Viorel Zică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Sameș George, Ivan Florin Brăduț, Nicolae Răzvan. 2 voturi împotrivă, domnul consilier Cojanu Ștefan și domnul consilier Mitran Sorin Costin, niciun vot abținere, nu a voturilor exprimate. Proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, 2 voturi împotrivă, niciun vot abținere. Punctul 3 de pe ordinea de zi, pe ordinea suplimentară, proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al AT Dobrăiești, strada Zoilor, peste 821, sat Spânzeni, Comuna Dobrăiești, de Ilfov. S-a prezentat proiectul și necesitatea adoptării acestea. Domnul Cojanu Ștefan a menționat faptul că nu a înțeles de unde au ieșit aceste diferențe de măsurători. Nu au mai fost alte discuții. Avizele comisiilor de specialitate au fost favorabile. S-a supus la vot proiectul. Astfel s-a votat cu 15 voturi pentru doamna Săpurdea Florentina, domnul Bojani Ionuț, Dumitru Alexandru, Enculescu Valentin, Bene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Jurea Viorel Zică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Sameș George, Ivan Florin Brăduț și domnul consilier Nicolae Răzvan. 2 voturi abținere, domnul Cojanu Ștefan și domnul Mitran Sorin Costin, niciun vot împotrivă. În urma voturilor exprimate, proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, niciun vot împotrivă, 2 voturi abținere. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al UAT Dobrăiești, Bulevardul Profesor Dr. Victor Dumitrescu, Tronsonul, nu stat Dobrăiești, Comuna Dobrăiești, județul Ilfov. S-a prezentat proiectul. Aceeași situație, domnul Cojanu și la aceste măsură tot a considerat că nu le-a înțeles. Domnul primar a prezentat necesitatea adoptării acestui proiect. Nu au mai fost alte discuții, avizele comisiilor de specialitate au fost favorabile. S-a supus proiect de hotărâre la vot și s-a votat astfel. 15 voturi pentru, doamna consilier Săpurdea Florentina, Bojani Ionuț, Dumitru Alexandru, Enculescu Valentin, Bene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Jurea Viorel Zică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Sameș George, Ivan Florin Brăduț, Nicolae Răzvan. 2 voturi abținere, domnul consilier Cojanu Ștefan și domnul consilier Mitran Sorin Costin, niciun vot împotrivă, în urma voturilor exprimate. Proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, niciun vot împotrivă, 2 voturi abținere. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al UAT Dobrăiești, strada Dascălucii Gheorghe, stat Dobrăiești, Comuna Dobrăiești, județ Ilfov. S-a prezentat proiectul, situația a fost aceeași similară ca și la proiectul anterior. S-au supus la vot, s-a votat astfel, 15 voturi pentru, 2 voturi abținere, niciun vot împotrivă. 15 voturi pentru au fost doamna Săpurdea Florentina, Bojani Ionuț, Dumitru Alexandru, Enculescu Valentin, Bene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Jurea Viorel Zică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Sameș George, Ivan Florin Brăduț, Nicolae Răzvan. 2 voturi abținere, domnul consilier Cojanu Ștefan și Mitran Sorin Costin. În urma voturilor exprimate, proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, niciun vot împotrivă, 2 voturi abținere. Punctul 6. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al UAT Dobrăiești, strada George Costin, Tronson 2, stat Dobrăiești, Comuna Dobrăiești, județ Ilfov. S-a prezentat proiectul și necesitatea adoptării acestea. Opoziția domnului Cojanu a fost aceeași. Nu au mai fost alte discuții, avizele comisiilor au fost favorabile. S-a supus la vot proiectul. S-a votat astfel 15 voturi pentru, doamna Săpurdea Florentina, domnul Dumitru Alexandru, domnul Bojani Ionuț, domnul Enculescu Valentin, Bene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Jurea Viorel Zică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Sameș George, Ivan Florin Brăduț, Nicolae Răzvan. 2 voturi abținere,
Cojanu Ștefan și domnul consilier Mitran Sorin Costin. Niciun vot împotrivă. Proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, niciun vot împotrivă, 2 voturi abținere. Proiect 7. Proiect de hotărâre privind notificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public al UAT Dobroiești, strada Alea Lacului, tronson 1 Roman punct 2, stat Dobroiești, comuna Dobroiești, județ Ilfov. S-a prezentat proiectul și necesitatea acesteia. Domnul Ștefan Cojanu a menționat aceeași situație. Au mai fost alte discuții. Avizele comisiilor de specialitate au fost favorabile. A supus la vot proiectul. S-a votat astfel. 15 voturi pentru, doamna Florentina Tăpărdea, Bojan Ionuț, Dumitru Alexandru, Enculescu Valentin, Pene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Gira Viorel Vică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Ameș George, Ivan Florin Brăduț, Nicolae Răzvan. 2 voturi abținere, Cojanu Ștefan și domnul consilier Mitran Sorin Costin și niciun vot împotrivă. Proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, niciun vot împotrivă, 2 voturi abținere. Proiect 8. Privind modificarea și completarea inventarului bunurilor care aparțin domeniului public a UAT Dobroiești, Dr. Victor Dumitrescu, tronson 2, stat Dobroiești, comuna Dobroiești, județ Ilfov. S-a prezentat proiectul și necesitatea. Domnul consilier Cojanu Ștefan a menționat aceeași poziție, nu sunt alte discuții sau alte observații. Avizele comisiilor de specialitate au fost favorabile. S-a supus la vot proiectul de hotărâre și a votat astfel. 15 voturi pentru, doamna Săpârtea Florentina, Bojan Ionuț, Dumitru Alexandru, Enculescu Valentin, Pene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Gira Viorel Vică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Sameș George, Ivan Florin Brăduț, Nicolae Răzvan. 2 voturi abținere, Cojanu Ștefan, domnul consilier Mitran Sorin Costin, niciun vot împotrivă. În urma voturilor exprimate, proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, niciun vot împotrivă, 2 voturi abținere. Proiect 9. Privind aprobarea documentației de urbanism, faza pus, construire, 3 locuințe individuale, parter, plume, etaj, sus, mansardă, amenajări, circulație auto și pietonale, parcări, spații verzi, împrejmuire, terenul de acord utilități, pe terenul imobil situat în comuna Dobroiești, stat Dobroiești, strada drumul Dobroiești Fundeni, numărul 12, Sarla 17, parcela 837, lot 2, număr cadastral 801/2, carte funciară 53.102, județ Ilfov. S-a prezentat proiectul și necesitatea adoptării acestea. Alte discuții nu au mai fost. Avizele comisiilor de specialitate au fost favorabile. S-a supus la vot proiectul. S-a votat astfel. 15 voturi pentru, doamna Săpârtea Florentina, domnul Bojan Ionuț, Dumitru Alexandru, Enculescu Valentin, Pene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Gira Viorel Vică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian, Sameș George, Ivan Florin Brăduț și Nicolae Răzvan. 2 voturi abținere, domnul Cojanu Ștefan și domnul Mitran Sorin Costin, niciun vot împotrivă. Proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, niciun vot împotrivă, 2 voturi abținere. Proiect 10. Privind aprobarea actului adițional la contractul de concesiune pentru societatea Dr. Bruciuc de Încărele pentru desfășurarea activității de asistență stomatologică în imobilul situat în comuna Dobroiești, stat Dobroiești, strada Soldat Iancu Petre, numărul 21, județ Ilfov. S-a prezentat proiectul și justificarea suplimentării suprafeței deja care a fost concesionată. Nu au mai fost alte discuții și obiecții. Avizele comisiilor de specialitate au fost favorabile. S-a supus la vot, proiectul a fost adoptat cu 17, s-a votat cu unanimitate. Proiectul a fost adoptat cu 17 voturi pentru, niciun vot împotrivă, niciun vot abținere. 11. Proiect de hotărâre privind aprobarea protocolului de colaborare între Inspectoratul de Poliție Județul Ilfov și Unitatea Administrativ-Teritorială de Dobroiești, Primăria Comunei Dobroiești. S-a prezentat proiectul și necesitatea adoptării acestea, nu mai fost alte discuții sau alte obiecții. Avizele comisiilor de specialitate au fost favorabile. Proiectul a fost supus spre adoptare. S-a supus la vot, s-a votat cu unanimitate. Proiectul a fost adoptat cu 17 voturi pentru, niciun vot împotrivă, niciun vot abținere. Proiect 12. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție a bugetului local al Comunei Dobroiești pe trimestrul fiscal al anului 2022. S-a prezentat proiectul și necesitatea adoptării acesteia. Nu au mai fost alte discuții. Avizele comisiilor au fost favorabile. Proiectul a fost supus votului. S-a votat astfel. 15 voturi pentru. Doamna Săpârtea Florentina, domnul Bojan Ionuț, Dumitru Alexandru, Enculescu Valentin, Pene Florențiu, Costache Mihai, Enculescu Alexandru, Enculescu Silviu, Florea Valentin, Gira Viorel Vică, Ivan Alexandru Doru, Radu Marian,
Hanes George, Ivan Florin Produs, Nicolae Răzvan. 2 voturi abținere, domnul consilier Cojan Ștefan și domnul consilier Miguel Florin Costin. Niciun vot împotriva. În urma voturilor exprimate, proiectul a fost adoptat cu 15 voturi pentru, niciun vot împotriva, 2 voturi abținere. Atât a fost procesul la ședinței anterioare din data de 10 a Da, vă rog. Punctul 2 am părăsit sala, dar mi-a trecut prezent la vot 14 voturi pentru și între care și la numărul. Da, am votat. Da, am scris 14 voturi, dar am votat cu vot. Da, aveți dreptate, mulțumesc. Punem la vot procesul verbal împreună cu mențiunea cu modificarea de ședință. Radu, este greu. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Dăm citire ordinii de zi. Eu am întârziat, Asta discutam și noi acum. aș fi vrut unele probleme. Doamna secretar, dacă permiteți, am o întrebare. Acum mi-a scris un fost coleg de-al nostru, mai exact Vasile Stane. Zice că ai o cerere care depășește 30 de zile și n-a primit un răspuns care trebuia adusat la cunoștință Consiliului Local, dacă știți ceva. Da. În atenția Consiliului Local mi-a zis și că nu m-a întrebat, i-am zis că nu știu nimic de așa. Mai departe. Dăm citire ordinii de zi. Punctul 1. Proiectul hotărâre privind aprobarea numărului de posturi și cuantumul acestora, acordat de Universitatea de Învățământ Universitar de Stat, aflate pe teritoriul ATED-ul Ploiești, pentru anul școlar 2022-2023, școala gimnazială numărul 1 Dobrești, Comuna Dobrești, județul Ilfov. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea numărului de posturi și cuantumul acestora, acordat de Universitatea de Învățământ Universitar de Stat, aflate pe teritoriul ATED-ul Ploiești, pentru anul școlar 2022-2023, școala gimnazială numărul 2 Dobrești, Comuna Dobrești, județul Ilfov. Punctul 3. Proiect de hotărâre pentru modificarea articolul 2 din parcele Dobrești numărul 37 pe 31 a 5 a 2022, privind actualizarea indicatorilor tehnico-economici a efectivului de investiții, modernizarea de lacului Comuna Dobrești, județul Ilfov. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de buget al Comunei Dobrești, noiembrie 2022. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea împuternicirii Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Transportul Public București-Ilfov de a înființa, organiza, exploata, monitoriza, gestiona și, după caz, modifica serviciul public de transport feroviar de călători de interes local. Și punem la vot ordinea de zi. La ordinea de zi menționat că la punctul 4 domnul Rădău nu participă la această. Menționăm un proces verbal. Punem la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Împotrivă? Punctul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea numărului de curse și cuantumul acestora acordate elevilor din Universitatea de Învățământ Universitar de Stat aflate pe teritoriul ATED Dobrești pentru anul școlar 2022-2023, școala gimnazială numărul 1 Dobrești, Comuna Dobrești, județul. Așa, aveți ceva de adăugat, de comentat pe acest punct. Vă rog, și punem la vot atunci. Cine este pentru punctul 1? Împotrivă? Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea numărului de curse și cuantumul acestora acordate elevilor din Universitatea de Învățământ de universitar. Da? Acordate Universitatea de Învățământ Universitar de Stat aflate pe teritoriul ATED Dobrești pentru anul școlar 2022-2023, școala gimnazială numărul 2 Dobrești, Comuna Dobrești, județul Ilfov. Cu modificările transmise după, cred că au fost cu numărul elevilor, nu? Da. Le-ați primit, nu? Modificările? Bine, supunem la vot atunci punctul 2 cu modificările aferente. Cine este pentru?
Împotrivă? Abțineri. Punctul 3. Proiect de hotărâre pentru modificarea articolului 2 din FHCL Dobrogei numărul 37 pe 31/5/2022 privind actualizarea indicatorilor tehnico-economice, obiectivul de investiții, modernizarea areea lacului, Comuna Dobrogei, județul. Aici, la fel, avem ceva de adăugat de scurt, a citit materialul. Ok, punem la vot atunci, da? Cine este pentru punctul 3? Împotrivă, abțineri. Punctul 4. Proiect de hotărâre. Hai un pic. Eu și ai bani. Poți să-i dai. E bătrân. Îi dau? Gata? Am un bătrân. Punctul 4. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Dobroiești, noiembrie 2023. Aici, la fel, aveți să la adăugăm. Supunem la vot. Cine este pentru? Doamna Jeni, mă explică ceva? Păi am văzut că am venit și a cerut bugetul. Au zis așa doar că le vedeți? Dacă aveați întrebări, vă răspundeam. Haideți, explicați-ne ceva. Modificările, că nu cred că nu suntem toți specialiști în finanțe. Modificările. Rectificarea a avut loc ca urmare a hotărârii de guvern 1306 pe 2022, în urma căruia Comuna Dobroiești a primit suma de 200.000. Au fost un contract de asociere cu Consiliul Județean pentru obiectivul de interes local interior, interioare, da, școala din Fundești. Și mai am avut un act adițional la contractul încheiat între Ministerul Dezvoltării și Comuna Dobroiești pentru aleea la Fundești. S-a mai făcut o rectificare între articole, capitole, pentru a echilibra și pentru a plăti anumite lucrări care au intervenit pe parcursul anului. Dacă vreți ca sume, nu s-au contractul de asociere Consiliului Județean, partea susținută de noi și partea susținută de dânsii 6 milioane. În procente, da? Cam cât? 90 cu 10. 90 cu 10. 90 Consiliul Județean, 10 Consiliul Local. Iar de la Ministerul Dezvoltării actul adițional a fost în sumă de, imediat vă spun, 3 milioane și ceva, 3 milioane, dar nu am imediat. Sunt în materialele transmise, să știu. Imediat. 3 milioane 340.000. Cam astea au fost modificările. Regulamente, dacă îmi permite să intervin undeva într-o titulatură, s-a omis pagina 5, îmi spune Adriana. Nu este vorba doar de școala 2, este vorba de cele două școli de pe raza localității. Deci doar titulatura trebuie corectată. Da. Lucrări de extindere sistemului, da? Apare doar școala 2. De fapt și de drept vorbim de ambele școli. Va mai fi vorba de o rectificare. De buget de stat, da. Am crezut că o vom prinde și pe aceea cu această ocazie, dar s-a întârziat și probabil va mai întârzia ceva timp, pentru care vom mai avea o rectificare ca urmare a rectificării de la nivelul bugetului de stat. Deocamdată nu știm nimic în ce este acolo. Mulțumim. Atunci să punem la vot. Punctul 4, cu modificarea de la acel capitol lucrări de extindere de supraveghere video și anti-extracție, unde implementăm și școala numărul 1. Punem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineți? Mai departe.
departe. Punctul 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea. Mulțumim, doamna Denis. Mulțumesc, bună ziua. Proiect de hotărâre privind aprobarea puternicii asociației de dezvoltare intercomunitară pentru transportul public București-Info de a înființa o organizare, exploata, monitoriza, gestiona și, după caz, modificarea serviciului public de transport feroviar de călători de interes local. Aveți ceva de adăugat aici? Punem la vot? Punctul 5. Punem la vot punctul 5. Cine este pentru? Cu siguranță face referire la transportul metropolitan de metrou sau cum vor să numească, tren urban. Se tot discută pe tema asta și suntem incluși și noi cu ruta de la Gara de Est, Gara Pantelimon, Gara de Nord. Împotrivă, abține. Mai avem o ordine suplimentară, un punct. Îi dau citire și acestuia. Proiectul de hotărâre privind actualizarea indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiții, modernizare, partea carosabilă și trătoare, strada Tricoliu, tronțonul 1, tronțonul cuprins între strada Balanței și strada Târjarului, Comuna Dubăiești de Ilfov, sectorul 2 din tronțonul 1 la străzii Tricoliu. Supunem la vot ordinea de zi suplimentară. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu. Mai citesc încă o dată sau îl discutăm direct dacă aveți. Vreau să văd după raport. Atunci supunem la vot și punctul 1 de pe ordinea de zi suplimentară. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Am discutat că am fost unită la sfârșitul nu mai retrage să deschide lucrurile la cauză respectivă și nu mai retrage, nu mai vine pentru obiectivul tricot. Am văzut că Păs numărul, ceartă-mă și pleacă fericit. Am văzut că ați învățat utilizarea produsului de probabil că cetățenii de tricot nu meritau. Când începe? Erouri. Ieri. Vor începe în momentul în care se va încheia procedura de achiziție. N-avem niciun fel de orizont, așa nu. Orientați, ca să nu mai mințim întâlnirile. Nu pot eu să vă spun termenele exacte, pentru că sunt niște pași care trebuie făcut. Din păcate nu se poate face așa pocnind din degete, astfel încât să începem mâine. Da? Faptul că s-au actualizat acești indici ne permite să facem o procedură de achiziție simplificată. Achiziție directă. Așa cum Nu contează. Contează să începem o procedură. V-a spus și în mai a spus că mai devreme de septembrie. Da? V-am și explicat, dar și o să mă repet, dacă aveți această nevoie suplimentară specială, nu vreau mă repet, lucrarea este plătită de Consiliul Județean și acolo probabil că au fost impedimente în ceea ce privește plățile. Nu este după cum ne dorim, da? Probabil și dumneavoastră acasă vă propuneți ca în anul respectiv să faceți un lucru și nu-l faceți exact atunci, pentru că poate nu vă virează, nu știu, suma. Nu banii, nu. Înțelegeți? Ok. Haideți să continuăm discuția generală. Am o întrebare, domnul primar, dacă se poate. Știu că ne-am aprobat în buget un studiu de fezabilitate pentru zona livadă. Cred că ceva pentru fluidizarea traficului. Astăzi am discutat cu cel care se ocupă de treaba asta și o să venim cât de curând în atenția noastră cu o propunere. Deci chiar astăzi s-a purtat discuția concretă despre. A mai fost o tentativă, am contractat cu cineva, suntem în instanță cu respectivii, pentru că nu și-au respectat clauzele contractuale și atunci a trebuit să revenim. Nu întotdeauna ce este cel mai ieftin, să spunem, este cel mai bun. Okay. S-a întâmplat să avem această sincopă, am găsit pe altcineva, adică am solicitat serviciile altcuiva. Astăzi am avut o discuție aplicată despre ce va urma
și vom veni cu o propunere concretă. Faptul că se poate include, să spunem, și segmentul de caisului, acela care va fi cât de cât finalizat până la sfârșitul anului, 31 decembrie, îl putem include și pe acela și ne ajută în a descărca sensul unic de pe Doine, despre care tot vorbim. Da. Strada Părului, sau ceva în întâmplare? Strada Părului, S-a început ceva la iluminatul public. Săptămâna viitoare undeva am vorbit cu constructorul, s-a terminat contractul, numai că așteptăm doar să ne aducă materialele. Se lucrează pe adiacente la cele de la Justiție. Pentru iluminat. Pentru iluminat. Și ulterior o să facem o pietruire, nu doar să aruncăm piatra, o pietruire cu decapare și cu eliminarea materialului care este inclus la ora actuală peste nivelul zonei a unei părți din strada Părului și așternerea de piatră curată. Da? O pietruire modernă. O pietruire care să rămână, să nu mai fie, să spunem, necesară a fi evacuată cu ocazia asfaltării. Pentru că s-a tot pus, fiecare după cum a avut nevoie, s-a ridicat nivelul. Să nu mai fie necesară cu ocazia asfaltării, că la asfalt e un proiect cu terasament. Tocmai de aceea se face acum adică eu asta îmi doresc, să vedem cu ce vine proiectantul, să coborâm nivelul. E imposibilă chestia asta, că o stradă faci altfel de terasament. Nu, poți să vii să mai completezi, dar să nu mai fie nevoie să... Da. Să cu astea, că nu. Păi, Cum? nu merge cu astea, cu o stradă, o piatră de 5 cm sau față să nu vorbesc de 5 cm. 5 cm s-a făcut până acum, s-a aruncat pe deasupra. Ideea este, până la urmă, cea mai importantă condiție este să coborâm nivelul, pentru că avem o zonă acolo destul de întinsă, unde platforma complexului este sub nivelul străzii. M-am aruncat cândva odată să acești nou la cunoștință de toate lucrările astea, că vreau să văd și eu, să merg cum se execută. Care anume? Astea de asfaltare, de terasamente, de toate de chestii. Publice, ce trebuie să zici? Nu este așa mult. Te trezești cu aia, că vine și toarnă asfalt. Eu eram și eu curios să văd ce a făcut la terasament omul ăla. Să-l urmăresc așa. Durează mult. Concret la care terasament? La toate. Păi toate sunt caitului și de ce treia care a stat în o formă de terasament luni de zile, adică nu știu acum, trebuie să facem o invitație specială, haideți să vedem. Nu, că ne-am lăsat măcar, băi, ce lucrările pe strada cu care. Vreau să mă jos să văd câte scavează ăla, câte piatră bagă, dacă se ține cont de proiectul ăla. Uite, scavata e scavata acum 6 luni, uite, domnul... Nu mă cred până nu văd. Dați seama că nu vă cred până nu văd. Trebuie să văd, eu nu mai cred până nimeni. De e scavata de ce treia, te-ai scavat acum 3 ani? De ce treia l-am urmărit cu Păi tocmai, deci nu... Acum... Canalul, nu. Eu nu pot să trimit invitații ca să ce. Sunt lucrările în curs, n-au fost izolate să nu se poată circula pe ele sau să nu poată fi văzute. Și mai mult decât la vedere. La ora actuală se desfășoară lucrări de amenajare cabinete stomatologice în cele 2 școli. Da? Se mai lucrează la reparația unor locuri de joacă. Se lucrează la iluminatul de pe Morului Părului, aleile de la Morului 12-14. Se lucrează la pluviala de pe Dobroiești-Fundeni. La stațiile de autobuz puteți să le verificați de pe șoseaua Fundeni. Am văzut cum știam de teratamentele alea când s-au apucat. Vreau și eu să văd ce scavează, ce scavează. Păi scavările s-au făcut cu mulți, noi ne-am mai întâlnit așa de 10 de ori. curiozitate, nu? Păi de curiozitate, dar noi ne-am mai întâlnit la 20 de ședințe de când au excavat ei. E tardiv acum solicitarea noastră. Că am mai solicitat altă dată, mai de mult, acum până de zile, dar Ce mai să solicitat fac? acum. Dacă e o procedură legală de a întinde un cocor roșu la începutul lucrării, încep lucrările pe strada cu tare sau să uite lucrările alea. Avem un grup acolo unde suntem să știm și noi de ele. de acum încolo așa vom face. Domnul viceprimar, te rog frumos să Poate la cunoștință nu, și chiar nu mi-a trecut să punem, dar e utilă treaba. comisie verbale să vă înștiințați. Domnul viceprimar, lucrare, dacă doriți pe grupul de WhatsApp. așa e normal, că știu. Se începe fiecare lucrare.
Dacă nu mai sunt alte subiecte, Declarăm ședința închisă atunci. La diverse avem și eu o problemă.